auditoriu, acesta este un exercițiu de imaginație și atât. Nu încercați aceste mixuri acasă sau în oricare parte a planetei. Nu combina studiu biblic cu ciupercile și cocaina și nu citi la volan dacă ești beat și conduci mașina. Ești slab de înger, nu combina TNT cu căcat, că ajungi în rai debusolat și necurat. Ești nebun? Nu știu cum să-ți spun că nu e tare să faci aerobic pe heavy metal la mormântare. Nu combina un arici cu o gonflabilă, fie ea și deșteaptă. Nu e relație de durată și cineva și-a țeapă. Vorba mea ca barca nouă care apă în pula mea oricum. E greu să găsești un mix bun. Nu combina laxativele cu bere când ai proba orală, că ajungi să te gândești profund, să te caci în ea de școală. Treaba-i nasoală dacă pui un orb să tragă cu arma, sau pui un surd fără mâini și picioare să sune alarma. Cum să-ți spun că ți-o iei sigur în trompă dacă pui un psihopat depresiv să păzească o bombă? Poate stâmpit și mă exprim, dar în pula mea oricum. E greu să găsești un mix bun. Nu combina prezervativul spart cu nevasta și un prieten oarecare, că o să scârție patul când mergi la culcare. E indicat să pui o travă în mâncare? Cui pasă? Oricum e greu să găsești un mix bun. E greu să găsești un mix bun. Copile, vino să-ți arate tati ce ți-a pus sub pomul de Crăciun. Dintr-un buton, un clopot, un băiat căruia îi plac băieții la nebunie. Ți-am adus un mix delicat, țar cu sonerie, o clanț, un pom de pis, o domnișoară pe tocuri. Și avem un tonomat de muie fără moravuri sau mofturi, cu o placă dentară, 4 rulmenți și o rochiță cu ciucuri. Îl avem pe Dracula pe role, făcând ciucuși lucruri. Am turnat peste o vacă complexe la greu și acum ți-o prezint pe măta cu părere de rău, îmi pare rău. Din Casa Poporului și Europa, mixate într-o cană, avem într-un cartier mărginaș o garsonieră nasoală. Mai trag un fum dintr-un căcat de iarbă cu tutun. Ascultă ce-ți spun, e greu să găsești un mix bun. Continui să fac teste și pun peste un ceas stricat, un constipat, și urmează să explodeze o bombă cu căcat. Fugi de sub brad, copile, că am fost neinspirat oricum. E greu să găsești un mix bun.